Salut! Am primit această cutie cu mostre de la basmori.ro și vreau să vă vorbesc despre ele. Ce am simțit eu când am mirosit aceste mostre? Haideți să vă dau câteva exemple de mostrele pe care le am aici. Parfumurile din care provin nu sunt cunoscute, dar pot spune cu ușurință că sunt parfumuri inspirate din parfumuri mai populare de designer și de nișă. De exemplu, Savoy este un parfum ce mi-aduce aminte de Narciso Rodriguez For Him, varianta apă de parfum. Nu-l mai dețin, dar dacă este așa și am dreptate, atunci este unul dintre parfumurile lor care merită cel mai mult, pentru că acela este scos din producție, este foarte scump acum și foarte greu de găsit. Și dacă acesta se apropie destul de mult, cum mi se pare mie, atunci clar ar merita. Ce mai avem? Infinity Intense. Acesta este o clonă de Montblanc Legend. Aici nu pot spune așa mult că ar merita, pentru că Montblanc Legend nu este un parfum foarte scump, dacă mergi direct spre original. Vestal. Vestal este unul dintre puținele pe care nu am reușit să-l recunosc. E de fapt singurul pe care nu am reușit să-l recunosc. Nu miroase foarte unic, dar nici nu pot spune exact a ce încearcă să miroasă. Poate este o creație originală, dar nu pot spune sigur. Stallion Red este o copie de Armani Stronger With You. Mazarino Blue, un parfum inspirat din Paco Rabanne Invictus. Romeo îmi duce a Dior Homme Cologne, e în acea direcție, fresh, acvatic, ușor blue, un parfum mai mult generic din categoria blue aquatic, dar nu pot spune exact că miroase foarte similar cu Dior Homme Cologne, dar e în acea direcție. Tobacco Oud, acesta este similar cu Tom Ford Tuscan Leather. Aici aș putea spune că ar merita cel mai mult, pentru că dacă la parfumurile de designer diferența de preț ar fi undeva la jumătate de preț, pentru că aceste parfumuri, din ce am observat pe site-ul lor, costă în jur de 130-140 de RON, ceea ce înseamnă aproximativ jumătate din prețul originalului. Aici este vorba de o diferență de aproape 8-9 ori mai ieftin. Să trecem mai departe. Granada mi-a plăcut cel mai mult și mi-aduce aminte de Bulgari Tiger. Bulgari Tiger, variantă privată mai scumpă de la casa Bulgari. Teseo, o clonă de Versace Eros. Zebra, o clonă de Aventus, și am crezut că e acea zebră de la Rasasi, dar nu, e o altă zebră, dar care miroase tot acrid Aventus. Și pot spune cu ușurință că miroase destul de similar cu celelalte clone, inclusiv cele de la casele arăbești. Performanță destul de bună. Și cam astea au fost. Și acum concluzia. Ce nu mi-a plăcut din ce am mirosit până acum este că aproape toate au un miros ciudat spre neplăcut în deschidere și mi-aduc aminte de o tentativă de-a mea din trecut când am încercat să combin un ulei cu alcool ca să-l transform într-un parfum normal pulverizabil. Și am folosit vodcă pentru că nu am avut la momentul respectiv alcool pur, care trebuie în mod normal folosit în parfumerie. Am folosit vodcă și mirosea cam așa atunci când îl pulverizam. Nu durează foarte mult acest miros. În câteva secunde se așează și apoi miroasea un parfum normal. Dar prima impresie pe care mi-o dă este că sunt create puțin neprofesional, pentru că eu nu sunt profesionist în a crea parfumuri și mi-aduce aminte de acea tentativă de-a mea. Dar, din nou, dispare destul de rapid acel miros și apoi se așează și mirosul este destul de aproape cu cel al originalelor, iar performanța este de la bună în sus pentru majoritatea parfumurilor de aici. Și performanța aș putea spune că este punctul forte al acestor parfumuri. Dar dacă ar fi primele clone apărute sau primele
clone pe care le-aș testa acum, aș putea spune că da, sunt bune, se apropie ca miros de original și evident sunt mai ieftine, la jumătate de preț sau poate chiar mai puțin. Dar știind că există atât de multe clone în ziua de azi, iar cele de la casele arăbești sunt așa de bune și chiar mai ieftine decât acestea, eu aș merge spre acelea. Însă, din nou, dacă nu ai mai testat alte clone, acestea cu siguranță te vor impresiona pentru că, din nou, se apropie destul de mult de original, iar performanța este bună. Dar dacă ești ca mine și ai testat foarte multe clone, nu cred că vei fi impresionat de acestea. Nu pot să vorbesc deloc despre sticle, pentru că am doar mostre. Nu știu dacă sunt bune ca și calitate, dar mirosul contează cel mai mult. Iar asta este opinia mea sinceră despre aceste parfumuri. Dacă le-ați testat și voi, din nou, lăsați comentarii, pentru că ajută. Și până data viitoare, până la următorul clip, să aveți parte numai de mirosuri